Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Deoarece trăim într-o eră plină de tehnologie și avansuri tehnologice, e bine, până și ceasurile au evoluat de la acesta la, ceasuri de genul acesta. Sau Galaxy Active, Galaxy Smartwatch Gear, Watch GT-ul de la Huawei și bineînțeles multe alte copii chinezești cu SIM, fără SIM, cu card microSD, fără card microSD, cu GPS și așa mai departe. Ce avem noi aici este Amazfit Verge, unul dintre cele mai ieftine smartwatch-uri de pe piață și când mă refer la smartwatch mă refer cu adevărat un smartwatch. Adică este rezistent la apă, are conectivitate prin Wi-Fi, Bluetooth și bineînțeles GPS, face tracking pentru foarte multe sporturi și cea mai interesantă chestie asupra acestui ceas este designul lui. Mai mult sau mai puțin, unii ar putea să-l vadă ca o jucărie, alții ar putea să-l vadă ca un gadget. Dar hai să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Iar înainte de a face unboxing-ul acestui smartwatch, în cazul în care îți dorești și tu unul, dar nu-ți permite bugetul, recomandă cel.ro și strânge puncte de reducere. Detaliile le găsești în descrierea videoclipului. Așadar, hai să deschidem cutia. Înainte de a desface această cutie albă, haideți să ne uităm puțin și la cartonul pe care l-am aruncat eu mai devreme în spate. Avem pe față, mai bine spus pe fața ambalajului, o poză cu modelul ceasului, iar pe spate informațiile pe care le-am spus și eu mai devreme. Bineînțeles, avem GPS, tracking pentru sporturi diferite, notificările pentru că, da, normal este un smartwatch, avem heart rate, onboard music, adică el are ceva memorie internă și în cazul în care nu vrei să-ți iei telefonul după tine, poți să copiezi niște muzică în ceas și să asculți printr-un headset Bluetooth. Așadar, mi se pare foarte interesant. De asemenea, avem un AMOLED display, este rezistent la apă și are long lasting battery. Ca să fim mai preciși, are o baterie de 390 de mAh. Acestea fiind spuse, hai să desfacem capacul. Țin să menționez faptul că este un ambalaj destul de premium, chiar dacă acest telefon costă doar 600 de lei, 600-700 de lei, cam acesta este prețul la momentul review-ului. Este un carton destul de gros și, bineînțeles, are și protecție în cazul în care, nu știu, să spunem că este capacul pus și în timpul transportului este abuzat pachetul și așa mai departe. Așadar, aici este un material destul de moale și pufos pentru a nu afecta ceasul. Acum, cutia se desface de aici, are o limbuță de care tragi și iese foarte frumos. Și mai țineți minte când vorbeam eu la un moment dat de atenția la detaliu acordată unui pachet sau unui ambalaj? E bine, uită-te cât de frumos se deschide. Am să o mai deschid o dată pe lateral, motivul pentru care este tăietura aici la un anumit unghi. Hai să vedem ce mai găsim și în cutie. În partea din stânga avem încărcătorul. Opa. Este un încărcător ceva mai special, aș putea spune. Este doar o mufă USB către un docking port destul de ciudat, dar vorbim despre el în minutele ce urmează. Hai să vedem ce mai avem aici. Bineînțeles, manualul de utilizare și hârțogăraie, pe care ți-aș recomanda să îl citești în condițiile în care nu vrei să pierzi prea mult timp pentru a afla cum se operează acest ceas. Și în final, prins foarte bine aici în cutie, ceasul în sine. Modelul pe care eu îl am aici este un fel de albastru închis bleu-marin, eu așa îl văd. Cam așa arată ceasul, este un ceas foarte simplist. Bineînțeles, cele două curele se pot da la o parte deoarece avem acel quick release, iar pe spate avem cei 4 pini care se potrivesc fix așa, pac, și se încarcă ceasul, dar nu doar atât, și senzorii pentru puls și pedometru și așa mai departe. Spre deosebire de alte smartwatch-uri de la Samsung sau Huawei, acesta pare ca o jucărie. Nu este făcut din aluminiu, nu este făcut nici din sticlă,
este făcut dintr-un material plastic, iar cele două curele sunt făcute dintr-un cauciuc siliconat. Așadar, este foarte ușor de întreținut, foarte ușor de spălat și, sincer să fiu, de aceea am spus că unii s-ar putea să-l vadă pe post de jucărie, alții s-ar putea să-l vadă pe post de gadget pentru fitness. De ce? Pentru că are exact aceeași înfățișare ca un ceas de la Pufuleți. Dar este mai mult decât o surpriză și, având în vedere că se numește Amazfit, hai să vedem cât de uimitor este acest ceas cu adevărat. Pe partea sistemului de operare nu avem nici Wear OS, nu avem nici Tizen OS, este un sistem proprietar. Hai să mergem în setări și la About vom vedea aceste informații. Avem așa, Amazfit Verge, modelul A1811, versiunea sistemului 3.2.1.0. Țin să menționez faptul că am primit o notificare cu un update pe care l-am făcut. Avem serialul, avem total storage de 2,56 de GB și 2,48 liberi. Ne-am întors către home screen, sau mai bine spus acasă sau meniul principal. Aici este fața ceasului, care se poate schimba cu un tap mai lung. Nu avem foarte multe opțiuni, însă cele care sunt valabile sunt destul de colorate și destul de diversificate. Așadar, oricine ar putea să găsească un watch face care să-i placă. Deși unele, sincer să fiu, nu se potrivesc neapărat și cu designul ceasului, însă arată foarte frumos, arată foarte drăguț și îmi place să am această posibilitate. În ceea ce privește navigarea prin acest ceas, avem un swipe de la dreapta la stânga pentru a intra în meniul principal sau, mai bine spus, meniul cu aplicații. Aici toate aplicațiile se derulează de sus în jos sau de jos în sus cu un swipe, iar aici avem Health, Heart Rate, Sports, Sleep, Activities, Phone, iar prin phone poți să folosești Bluetooth-ul și headset Bluetooth pentru a apela pe cineva. De exemplu, ai posibilitatea să-ți sincronizezi toate contactele din telefon, să le copiezi în ceas și în momentul în care vrei să apelezi pe cineva nu mai trebuie să te duci la telefon, poți să apelezi direct de pe ceas. Ce îmi place foarte mult este că acest ceas are și un difuzor. Așadar, în cazul în care chiar rămâi fără baterie la telefon sau nu ai la ce să asculti muzică, poți da drumul la 2-3 melodii seara înainte să adormi. De asemenea, avem și o aplicație pentru muzică, o aplicație pentru vreme, alarme, Find My Phone, timer, stopwatch și, bineînțeles, busola, care ar trebui calibrată. Nu știu dacă am calibrat-o. Ba da, am calibrat-o, iar nordul este undeva în spatele meu. Ne-am întors acum în meniul principal sau în ecranul principal. Un swipe de sus în jos activează perdeaua sau, mai bine spus, notifications bar, numai că aici nu mai este un bar ca la telefon, este un rotund unde avem Do Not Disturb, Airplane Mode, Silent, opțiuni pentru luminozitate și avem și opțiunea de auto. Acum, ca să te duci înapoi, nu apeși pe acest buton, dai un swipe de la stânga la dreapta, cam ca la iPhone, cam așa e. Se aseamănă puțin cu navigarea de la iPhone, doar că dacă dau un swipe de jos în sus nu mă duce acasă. Ca să merg acasă trebuie să apăs pe acest buton care are inclusiv inscripția Home. Haideți să ne uităm puțin și în meniul de setări. Dăm pe această piuliță, seamănă cu o piuliță. Da, aici seamănă cu o piuliță, pe alte ceasuri seamănă cu o rotiță. Și dacă intrăm de aici, ia să vedem. Da, seamănă cu o rotiță, seamănă cu cea de la știm noi cine. Avem Connections. Aici la conexiuni avem două opțiuni, Wi-Fi și Bluetooth. Wi-Fi-ul este folosit pentru transfer de date și, bineînțeles, pentru update-uri, iar Bluetooth-ul este folosit pentru apeluri, sincronizare și așa mai departe. Mai avem aici un tab cu opțiuni. Avem opțiuni pentru limbă, opțiuni pentru timp, dată, Do Not Disturb, Airplane Mode și așa mai departe. Preferences. Ia să vedem ce avem aici. Double Tap to Wake. Dacă activăm această opțiune, dăm de 2 ori pe ecran și se aprinde. Wrist Up este acea mișcare pe care o faci în momentul în care te uiți la ceas. Ecranul se aprinde și în momentul în care ai întors mâna în poziția în care o aveai inițial, se oprește ecranul. Avem Watch Face, Wear Habit. Aici îți spune pe ce mână
folosești tu ceasul și ai opțiunea de a seta pe mâna stângă sau pe mâna dreaptă. Sincer să fiu, este un smartwatch destinat celor care fac sport, din punctul meu de vedere. Așadar, nu am nevoie de toate brizurile, nu am nevoie de 200 de notificări, nu am nevoie de 200 de funcții, nu am nevoie de wallpaper, nu am nevoie de absolut nimic. Da, într-adevăr, sunt niște lucruri foarte interesante în momentul în care poți personaliza mai mult ceasul, însă, la prețul acestuia, mi se pare deja o unealtă și nu un moft. Pe capitolul ăsta sau la capitolul acesta sunt foarte impresionat de ceea ce oferă acest ceas și, bineînțeles, de ceea ce oferă în acest preț, însă se putea ceva mai bine. Și când zic că se putea ceva mai bine, hai să vedem despre ce vorbeam. Acest încărcător se folosește inclusiv pentru a transfera date din ceas către un calculator și viceversa. Ce n-am înțeles eu foarte bine, de ce au trebuit să facă acest încărcător sau pad cu cablul care iese direct. Și da, mulți dintre voi o să-mi spuneți, păi dacă îl bagi la încărcat și când îl pui pe masă o să fie ceva de genul acesta, ca să poți să te uiți la el și să nu fie cu ceasul în sus. Însă, ce nu-mi place mie foarte mult la acest ceas este metoda de a-l pune în acest dock. La un moment dat, probabil o să se zgârie marginea ceasului dacă tot stai și îl bagi și îl scoți și îl bagi și îl scoți din acest dock. Însă este foarte solid și în momentul în care l-ai pus aici știi sigur că nu mai pleacă nicăieri și că o să se încarce. Hai să vorbim puțin și despre aplicația acestui ceas. Se numește Amazfit Verge, este o aplicație foarte ușor de folosit și bineînțeles foarte intuitivă. Te va pune să-ți faci un cont cu adresa de mail, contul de Facebook sau contul de Gmail, iar în momentul în care pornești ceasul pentru prima oară îți va afișa un cod QR, îl vei scana cu aplicația și cam asta este tot. Se pornește automat Wi-Fi-ul, Bluetooth-ul și se sincronizează între ele. În momentul acesta îmi spune că am făcut 2992 de pași, iar ținta mea este de 8000 de pași. În acest spațiu îmi arată 97% baterie și faptul că l-am încărcat acum mai puțin de o oră. În momentul acesta pot să modific diferite setări ale ceasului din acest meniu. Hai să vedem și sporturile. În momentul acesta am parcurs 1,29 mile. Asta în cazul în care nu uiți să-l treci pe Europa, sau mai bine spus pe metric și rămâi pe imperial. Asta e, te descurci cu mile. Dar hai să vedem ce sporturi recunoaște acest ceas. Run, walk, cycling, indoor run, indoor cycling, elliptical trainer, climb, trail run, skiing, tenis, soccer, rope skiing. Serios, inclusiv fotbal știe că el poate identifica faptul că eu fac sau nu antrenament de fotbal pentru tenis sau că mă dau cu schiurile. Inclusiv bicicletă eliptică, ceea ce mi se pare foarte interesant, are o grămadă de activități și bineînțeles poate să facă tracking pentru o grămadă de activități. Dacă ai o condiție medicală, nu uita să verifici odată cu doctorul tău, du-te la doctor și să-ți dea el aprobarea pentru anumite activități și în momentul în care ai vreo problemă cu pulsul sau cu ritmul cardiac, din nou, consultă doctorul, nu te lua neapărat după un ceas, acesta este făcut pentru a lua pe post de referință. Imediat după ce am făcut acea citire pentru ritmul cardiac, se va sincroniza cu aplicația și îți va apărea aici 96 de bătăi pe minut, 10 a 4-a, ora 16 și 20 de minute. Bineînțeles, cu cât vei citi mai des, îți va face și un grafic și vei avea mai multe date. Mai am o funcție interesantă și este funcția pentru sleep. Acest ceas este făcut să detecteze automat în momentul în care tu dormi. Cazul în care vrei să-ți înregistrezi somnul este foarte ușor. Foarte ușor, abia îl simți la mână. Și pentru că tot vorbim de greutate și alte
lucruri de genul acesta. Trebuie să menționez și faptul că bateria ține undeva la 5 zile în funcție de utilizare. Adică poate varia de la 2, 3, 4 până la 5 zile. Asta dacă nu ai mereu Bluetooth-ul pornit, Wi-Fi-ul pornit, dacă nu asculți muzică și așa mai departe. Așa, bun, am ajuns și la concluzii. Și ce avem de spus despre acest Amazfit Watch, sau mai bine spus Amazfit Verge? E bine, din punctul meu de vedere este unul dintre cele mai ieftine smartwatch-uri care sunt cu adevărat smart. Și pe lângă acesta, lucru care mi se pare cel mai interesant este că nu am nevoie de telefon pentru a-mi înregistra orice fel de activitate, inclusiv când vine vorba de traseul care are tracking prin GPS. Iar că tot vorbim despre GPS, e bine, în cazul nostru i-a luat cam 2 minute să-și găsească semnalul. Însă, chiar dacă eram afară și aveam cerul liber deasupra capului, totuși trebuie să luăm în considerare și faptul că erau foarte multe betoane. Așadar, dacă ești în parc, e posibil ca semnalul să fie găsit ceva mai rapid. Trecând peste acest lucru, în momentul în care compari datele ceasului cu o hartă adevărată, e bine, are o acuratețe destul de bună. Ce-i drept, la un moment dat, la începutul traseului de 1,3 mile, pentru că am uitat să-l trec pe kilometri, a făcut o mică deviație. Asta pentru că probabil nu și-a găsit semnalul complet sau, bineînțeles, până am reușit eu să ies din betoane, a avut o oarecare eroare. Dar, pe partea cealaltă, mi se pare un ceas foarte precis și mi se pare un ceas efectiv dedicat sportului. În final, hai să vorbim puțin și despre designul ceasului. Chiar dacă arată ca un ceas de pufuleț, este mai util decât frumos, să spunem așa. Unele persoane ar putea fi mai încântate de acest design simplist și minimalist, alte persoane sunt mult mai încântate de designul unui ceas clasic sau unui smartwatch care seamănă cu un ceas clasic. Acestea fiind spuse, din punctul meu de vedere, este companionul perfect pentru persoane active sau pentru persoane care vor să înceapă să aibă o viață cât de cât mai diversificată în ceea ce privește activitatea fizică. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Amazfit Verge. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru prețuri actualizate și linkuri utile. Salut!